Speram să nu mă mai întorc niciodată aici. Deocamdată, haideți să intrăm împreună puțin în mintea și poate și în sufletul lui Daniel. Bună seara. Nu ai mai fost aici singur de atunci. Nu, în niciun caz, nici nu cred că aș fi putut. Vă dați seama. Ai încercat vreodată? Deci prin minte nu ți-a trecut. Nu cred că am avut un motiv. De ce să vii? E un loc unde... Probabil e strânsă prea multă durere. Și dintr-o parte și din alta. Simți să te duci cât mai departe de locul ăsta? Nu, nu mă sperie. Este un loc de care mă leagă numai amintiri neplăcute, din păcate. Nu numai tu ai ocolit locul ăsta. Foarte mulți oameni au încercat să intre sau să stea aici și n-au reușit. Știai? Am auzit, știam. Vreau să-mi spui ce te leagă de locul ăsta. E locul de unde acum... 21 de ani am plecat, condus la ușă, e foarte important cum am plecat, cel puțin pentru mine. Am plecat condus la ușă de către Mihaela și e locul care a declanșat, să zic așa, 17 ani de chin și încă 4 și cine știe cât vor mai fi de același chin. Este limpede că există o teamă teribilă în interiorul lui Daniel în a sta în această încăpere. Nu ar putea să doarmă aici nicio noapte, cum nimeni altcineva n-a mai reușit de când a murit Mihaela Runceanu aici. Această teamă a lui Daniel se poate observa pe limitarea mișcărilor corpului lui, încremenit, la minimum de mobilitate. Acest lucru este specific oamenilor care se tem de consecințe. Am ajuns să regret că am cunoscut-o pe Mihaela. Am ajuns să regret, să-mi pară rău de ziua în care am cunoscut-o, cu toate că n-ar trebui, că n-a fost o chestie pe care să o regreți. La vremea aia era o cunoștință, o... Într-un fel nefericit, femeia asta ți-a făcut rău. Nu cred că ea mi-a făcut rău. Faptul că am cunoscut-o mi-a făcut rău, da. Dar ea ca persoană nu. Nu poți să dai cu pietre în cineva care nu-ți poate răspunde. Uite, am să încerc să vorbesc eu în locul ei. O să zic că noi doi ne-am cunoscut și părea să fie o întâmplare fericită faptul că ne-am cunoscut. O întâmplare, da. Fericită. Au fost și momente normale, poate chiar frumoase. Normale, cred că e cuvântul care spune cel mai bine. Da, normale. Și acum ne desparte ceva. Foarte puternic. Tu din ce lume ești? Momentan cred că din asta, cea reală. Vrei să faci parte din ea? Da. Nici tu nu ești în lumea asta reală încă. Cu ce poți să te ajut ca să-ți găsești loc? Cu adevărul a ceea ce s-a întâmplat aici acum 21 de ani. Omul care a murit face parte din adevăr. Da, corect. Știi adevărul într-un fel. Numai că ceea ce s-a întâmplat aici știe doar omul ăla, care nu mai poate spune în lumea reală ce s-a întâmplat, din păcate. Pentru Mihaela este o trecere, dincolo. Trecerea asta dincolo s-a petrecut cu mâna unui om. Ce putem să vorbim acum despre mâna unui acela? Există omul ăsta care a făcut așa ceva. Sau hai să-l înțelegem. Sau oameni. Nu putem ști. Cum o duce el? De unde să știu eu? Suntem oameni toți și ne putem pune în locul celuilalt. Mai există o atitudine a lui Daniel care arată efortul lui
de a se controla pe sine și mai ales de a controla ceea ce spune. Faptul că își crispează buzele, le strânge, ca și cum ar face un efort să nu le lase libertatea să vorbească orice. Dar asta nu înseamnă că îl suspectăm de faptul că ascunde adevărul, ci doar de faptul că, bărbat fiind, își ascunde emoțiile cât poate de mult. Mi-e greu să mă pun în locul acelui om. Nu știu. Sigur că e greu, de-aia suntem amândoi aici. Spune-i ceva omului care a ucis-o pe Mihaela. Dumnezeu Iisus. De obicei, ne uităm la mâini când vrem să evaluăm atitudinea unei persoane față de propriile fapte. Avem prea puțin timp astăzi însă să dezbatem despre mâinile lui Daniel. În schimb, ochii lui spun foarte multe despre starea actuală, despre frământarea lui. Cât de des clipește un om care a fost obișnuit să privească într-o singură direcție, în față. Dacă este să o vezi, cum o vezi? Ce faci în secundele astea când o vezi? Cred că se uită și ea întrebătoare la mine. Ce te întreabă? Ce caut aici? A fost o întâmplare nefericită. N-aveai ce căuta aici. Așa a fost să fie. Am regretat un pas făcut acum 21 de ani. Și dacă aș avea mintea de acum, atunci, nu cred că l-aș mai face. Să știi că m-am gândit mult la tine zilele astea. Nici pentru mine nu a fost ușor să ajung în locul ăsta și să vorbesc cu tine despre cele întâmplate. Știu că oamenii din afară, care se uită la tine, care se întâlnesc cu tine, te privesc cu o ură mai mare decât ar fi avut criminalul Mihaela Irunceanu. Oamenii te urăsc, unii dintre ei cel puțin, și ar vrea să te vadă suferind. Ei vor să vadă suferința pe fața ta. Tu însă te străduiești să pari calm și să spui că nu s-a întâmplat nimic după ce spui că s-a întâmplat. Este succesiunea asta de care îți vorbeam mai devreme. Știi? Se vede că le porți pe amândouă înăuntru tău. Trebuie să le aduci la un numitor comun. Dacă tu, Daniel, ai avea de suferit, oamenilor ar începe să le pară rău după tine. Dar tu ai o datorie față de viața ta. Să o faci să fie exemplară. Eu nu știu câți oameni care te privesc ar putea să te înțeleagă cu adevărat. Pentru că niciunul n-a trecut prin ce ai trecut tu. Și atunci nu te poți aștepta să înțeleagă ce le spui tu. Te poți aștepta să vadă ce sentimente ai tu. Și este bine să vorbești despre ele. Unul dintre sentimentele frumoase pe care le ai și care merită să fie cunoscute oamenilor este faptul că iubești o femeie. Chiar credeți sincer că vrea cineva să mă asculte? Cred că da. Oamenii sunt foarte curioși. Am văzut reacția lor. Citesc ziarele în care scrie despre tine. Trebuie să demitizezi ideea asta că omul care a fost în preajma Mihaelei Irunceanu când a murit este o brută. Am înțeles greu, dar am înțeles până la urmă ce vreți să spuneți. Da. Găsește în sufletul tău un loc Mihaele și spune cine este ea pentru tine, ce este ea pentru tine. Găsește înăuntru tău un loc pentru omul care a ucis-o. Și găsește un loc în sufletul tău pentru femeia pe care o iubești. Și pentru părinții Mihaelei, să se vadă că toți ăștia au locurile lor în sufletul tău. Pentru că ce ai făcut până acum a fost doar să explici, în termeni juridici, faptul că nu ai ucis-o pe Mihaela. Cu dovezi, cu proceduri, știi tu. Știu că asta fac oamenii în închisoare, își încearcă să își rememoreze ce s-a întâmplat într-o manieră logică și să combată agresiunea procuraturii asupra lor, nedreptatea care li s-a făcut.
Și totul devine o chestiune de procedură. Dar mai sunt și alte lucruri care trebuie să-și găsească locul, știi? Dacă vorbești despre toate astea, oamenii, chiar dacă nu înțeleg, o să simtă. Încă nu sunt convins că voi reuși. De-aia ai și venit la emisiunea asta. Eu nu caut acum să scot la lumină realul vinovat și să-l expun. Nu vreau nici să-i fac rău. Poate că vrei să se uite despre el. Nu să se uite. Vreau să fiu lăsat eu în pace. Trebuie să rămână necunoscut? Poate că va veni un moment în care va avea curajul să zică eu am făcut-o. Ce-i trebuie ca să aibă curajul ăsta? Nu pot să știu. O să mă ajuți în viitor, dacă se poate, să vorbesc cu omul ăsta? Cu cea mai mare plăcere. Ceea ce s-a întâmplat astăzi, în această cameră, i-a produs o stare deosebită lui Daniel. De unde atâta emoție pentru el? Fiindcă înăuntru lui există cel puțin două persoane. Iar aceste două persoane, la ora actuală, sunt în conflict. Cine sunt acești doi oameni? Vă las pe dumneavoastră să gândiți.